În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, lumina cea neapropiată și pacea care covârșește toată mintea, la Tine alerg în acest ceas, ca la singurul liman neînviforat al sufletului meu. Tu ești ziditorul meu, Tu ești mântuitorul meu, Tu ești păstorul cel bun, care nu lasă oaia rănită să piară în pustiul deznădejdii. Doamne, dăruiește-mi harul Tău cel sfințitor, ca să pot primi cu liniște desăvârșită tot ce îmi va aduce ziua de astăzi și toate zilele vieții mele. Nu cunosc viitorul, nu știu ce încercări sau ce bucurii sunt scrise în cartea vieții mele pentru ziua de mâine, dar știu un singur lucru, că Tu ești la cârma corabiei mele. De aceea mă predau cu totul, fără de cârtire și fără de îndoială, sfintei și desăvârșitei Tale voi. În fiecare clipă a acestei zile, povățuiește-mă, luminează-mă și întărește-mă. Chiar dacă aș primi vești care să-mi tulbure inima, chiar dacă aș fi lovit de săgețile răutății omenești sau de încercări neașteptate, nu mă lăsa, Doamne, să cad în groapa întunecată a deznădejdii. Învață-mă să stau neclintit, ca o stâncă în mijlocul valurilor, știind că niciun fir de păr din capul meu nu cade fără știrea și îngăduința Ta. Totul este spre curățirea mea, totul este pedagogia iubirii Tale. Stăpâne al vieții mele, Tu conduci gândurile și simțirile mele. Nu lăsa mintea mea să zburde după năluciri deșarte, nici inima să se lipească de țărâna acestei lumi trecătoare. Când frica mă va asalta, adu-mi aminte că Tu ești cu mine. Când singurătatea mă va apăsa, fă-mă să simt prezența Ta vie. Când neputința mă va doborî, fii Tu tăria mea. Învață-mă, Doamne, arta sfântă a iubirii de oameni. Dă-mi putere să privesc pe fiecare om care îmi iese în cale, nu ca pe un străin, ci ca pe o icoană a Ta. Ferește-mă să amărăsc pe cineva, să judec sau să osândesc. Pune lacăt gurii mele când mânia vrea să vorbească și deschide buzele mele doar pentru a binecuvânta și a mângâia. Dă-mi Duhul blândeții, Duhul răbdării, Duhul iertării, care nu ține minte răul. Mântuitorule mult milostive, mântuiește-mă, nu pentru faptele mele, căci sunt goale de bunătate, ci pentru nemărginita Ta îndurare. Tu știi lutul din care sunt făcut, știi cât de ușor mă clatin. Eu sunt vasul cel stricat, iar Tu ești olarul cel divin. Nu mă lepăda, nu mă zdrobi în mânia Ta, ci cu măestria harului Tău. Refă-mă, zidește-mă din nou, fă-mă vas de cinste, folositor stăpânului. Mântuiește-mă, Doamne, după cum știi. Căile Tale sunt adânc de nepătruns, dar toate duc la lumină. De voiești să mă treci prin cuptorul încercărilor. Fie numele Tău binecuvântat, căci știu că vrei să cureți aurul sufletului meu de zgură. De voiești să mă mângâi cu dulceața harului Tău, fie numele Tău binecuvântat, căci îmi dai arvuna raiului încă de pe pământ, de îmi vei închide ușile pentru o vreme, voi bate cu stăruință, știind că Tatăl nu își uită Fiul. De mă vei certa, voi săruta mâna care mă îndreaptă, de mă vei milui, voi cânta bunătatea Ta în veci. Tocmește, Doamne, lucrul mântuirii mele, nu mă lăsa în voia mea cea stricată, care mereu alege calea cea largă a pierzării.
ci cu forța iubirii tale, trage-mă pe calea cea strâmtă, care duce la viață. Vino, lumină adevărată, și risipește ceața îndoielilor mele. Vino, viață veșnică, și omoară moartea păcatului din mine. Vino, doctorul sufletelor, și vindecă rănile făcute de patimi. Vino, bucurie neînserată, și șterge lacrima ascunsă a durerii. Vino, Iisuse, nume prea dulce, pe care inima mea îl cheamă neîncetat. Tu ești respirația mea, Tu ești bătăia inimii mele. Fără Tine sunt țărână și cenușă, dar cu Tine sunt fiu al împărăției. Te doresc, Doamne, Te caut în fiecare zi, în fiecare noapte. Chiar și atunci când păcătuiesc, sufletul meu plânge după Tine, căci știe că în afară de Tine nu are odihnă. Mulțumesc Ție, Preasfântă Treime, Dumnezeul nostru, pentru darul vieții și pentru darul înfierii. Mulțumesc Ție, Părinte, fără de început, că nu m-ai lăsat să pierd în întunericul neființei, ci m-ai chemat la lumina vieții. Mulțumesc Ție, Fiule unule născut, că ai îmbrăcat haina smerită a trupului nostru și ai răbdat crucea, piroanele și moartea, ca să rupi zapisul păcatelor noastre. Prin rănile Tale ne-am vindecat, prin sângele Tău ne-am spălat. Mulțumesc Ție, Duhule Sfinte, Mângâietorule bun, că Te pogori neîncetat peste noi, sfințind viața noastră și făcând din trupurile noastre temple ale dumnezeirii. Dar, vai mie, Doamne, că în loc de recunoștință Ți-am adus adesea nepăsare, în loc de iubire Ți-am adus răceală, în loc de ascultare Ți-am adus răzvrătire. Dacă pentru fiecare cuvânt deșert voi da seamă la judecată, cum voi răspunde pentru munții de fără de legi pe care i-am adunat? Nu am îndreptățire, nu am scuză, am doar o inimă înfrântă care strigă: greșit am, Doamne, iartă-mă, căzut am, ridică-mă, rătăcit am, întoarce-mă, păzește, Stăpâne, mintea mea de gândurile cele spurcate care vin de la vrăjmașul. Fă-mi mintea strajă neadormită, ca să nu las să intre nicio uneltire vicleană. Izbăvește-mă de viforul patimilor, de mânia care orbește, de invidia care roade oasele, de lăcomia care împietrește inima. Adu-ți aminte de mine, Doamne, într-o împărăția Ta, chiar dacă sunt cel mai nevrednic dintre robi. Nu mă uita când sunt pe patul de suferință, nu mă uita când bătrânețea îmi va slăbi puterile, nu mă uita în ceasul înfricoșător al morții. Unul e născut, Fiule și Cuvântul lui Dumnezeu, Cel ce stai de-a dreapta Tatălui și ții toate cu puterea Ta, privește spre mine, viermele cel de pe pământ. Mă lupt cu trupul, mă lupt cu lumea, mă lupt cu diavolul și puterile mele sunt puține, dar Tu ai zis: îndrăzniți, eu am biruit lumea, fă-mă părtaș biruinței Tale. Dă-mi să nu uit niciodată prețul cu care am fost răscumpărat, să nu uit piroanele, să nu uit cununa de spini, să nu uit sulița, privind la crucea Ta, să mă răstignesc și eu față de lume și față de păcat, să urăsc răul care Te-a pironit și să iubesc virtutea care Te bucură. Fii cu mine, Doamne, ca un scut nebiruit. Acoperă casa aceasta și pe toți cei ce locuiesc în ea. Alungă de la noi orice duh necurat, orice vrajă, orice blestem și orice lucrare a întunericului. Fă ca în casa aceasta să domnească pacea Ta, dragostea Ta
și binecuvântarea Ta. Să ne fie viața o continuă liturghie de mulțumire, iar sfârșitul nostru să fie creștinesc, neînfruntat și în pace. Și trecând prin vămile văzduhului, să ajungem la cămara cea de nuntă, unde să Te slăvim pe Tine, lumina cea neînserată, împreună cu Părintele Tău și cu Duhul Tău cel Sfânt. Pentru rugăciunile preacuratei Maicii Tale, ale Sfinților Îngeri Păzitori și ale tuturor Sfinților care din veac Ți-au bine plăcut Ție. Amin.